Bună ziua! Astăzi vă vom prezenta mașina de cusut și brodat Innovis XP1 de la Brother. Accesoriile ce însoțesc mașina sunt din cele mai complexe, atât pentru cusut cât și pentru brodat, ele asigurând calitatea cusăturilor și realizarea unui proiect excepțional. În partea dreaptă avem ecranul tactil, unde putem selecta tipul de cusătură pe care dorim să-l realizăm și să o personalizăm. În partea centrală avem butonul pentru înfilarea automată a aței, sliderul pentru reglarea vitezei, coborârea piciorușului, tăierea aței automată, coborârea acului, oprire, întoarcere și pornire automată. Primul pas pentru realizarea cusăturilor este înfilarea aței la șpon. Introducem șponul, punem copsul de ață pe tijă și ridicăm tija, blocăm copsul de ață și urmărim traseul indicat de săgeți. Înfășurăm firul de câteva ori în jurul bobinei, glisăm și apăsăm start. Scoatem protecția din zona suveicii, introducem șponul și urmărim traseul indicat de săgeți. Punem protecția la loc. Al doilea pas este înfilarea aței la ac. Introducem copsul de ață pe tijă, blocăm și urmărim traseul indicat de săgeți. Pentru realizarea cusăturilor de ornament, selectăm folderul pentru ornament, intrăm în subfolderul dorit și ne alegem tipul de cusătură pe care dorim să-l realizăm. Introducem materialul sub picioruș, coborâm piciorușul și acționăm coaserea. Pentru realizarea broderiei, primul pas este montarea unității de brodare. Pasul 2 este montarea gherghefului. Ne selectăm folderul, ne selectăm subfolderul și ne alegem tipul de broderie pe care dorim să-l realizăm. Apăsăm Set, Embroidery, coborâm piciorușul și dăm Start.